toată lumea, eu sunt Mihai și bine v-am găsit la un nou videoclip. V-am spus că nu o să postez azi pentru că am de învățat, dar m-am uitat în lecție și lecția este scurtă și pot să învăț și mâine. Vreau să vă spun o veste bună de fapt. Sâmbătă nu o să postez provocări nebune, ci o să postez vineri pentru că scăpăm la ora 2 sau la 3. Și o să postez vineri pentru că scăpăm de vreme și m-am gândit să-l postez vineri că, da, să fie mai devreme. Deci mai este maxim o zi până postăm provocări nebune. Pentru că vă place efectul pe care l-am pus în acest episod și în episodul anterior, mi-a foarte mult să editez acest videoclip, nu chiar acest videoclip, este ora 7:30, cred că pe la 8 sau 8 și un sfert o să apară videoclipul, pentru că o jumătate de oră mi-a să editez, deci până caut scriptul potrivit, până caut textul potrivit, până caut efectele la sticker-le mai multe, muzica, și până să încarcă durează vreo 10 minute. Așa că cred că vă dați și voi până atât. Ia mie să editez un videoclip. Dacă e mai scurt videoclipul, voi ia mai puțin. Dacă e mai lung, voi ia mai mult. Pentru că dacă e videoclipul mai lung, puneți mai multe efecte sau stickere, dacă vreți. Dacă nu, nu puteți să puneți nimic. Am făcut-o la începutul canalului. Dar acum o să da, sper că vă place cum intro-ul când începeți să vizionați un videoclip, s-a scris acolo Mihai, adică Mihai YouTube. Cred că am filmat până acum 2 sau 3 minute, chiar nu știu. Și m-am uitat să vă spun, mâine nu o să postez pentru că chiar am mâine de învățat, adică de făcut acel test pentru tehnologie. Deci după cum vă spuneam, cred că am filmat 2 minute sau 3, în fine. Eu am fost Mihai, dați și voi un like și noi ne vedem data viitoare. Ăsta a fost videoclipul meu de astăzi. Ne vedem data viitoare cu multă pace și iubire. Eu m-am dus